Salutare toată lumea, bine găsit la un... și bine m-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Numește așa ca moldoveni. Astăzi o să ne jucăm FS14. Am avut două tractoare, da? Le-am ce face L-am avut pe ăsta și pe ăsta. Vreau să-mi cumpăr combina asta, să vând pe asta veche. Trebuie cât undă 5, 9 și 4. Deci cumpăram 3. Asta vreau să cumpăr. Asta. Sau să vând tractorul ăsta. Hai că-l vând pe ăsta mare. Vând și combina a set. Dar nu ne ajunge, cred că. Dacă nu începem, o să iei, știu. Cumpărăm asta. Nu ne ajunge. Asta 68 nu ne ajunge. Nu ne vine ceva. Cumpărăm după aia. Deci să vând asta. Da. E, da, și fac bani așa. Da. Asta e că n-am cu ce? Trebuie să vând. Pe aia. Da. Să-mi cumpăr asta cu 15. După aia nu ne ajunge, e moartă. Că vând un tractorul ăsta. Dacă începem o serie, dacă nu iese, cumpărăm asta. Oricum mai am o acum. E nu așa. Mai doară. Care schimbă? În joc.
pot să fac asta, da? Și politică. Mai știu cum să mai cumpăr tractor. Da. Și cât rămâne? Sau dacă se poate face un urca după asta. Am zis. Dacă se poate, pot să cumpăr tractor. Hai, apați, sper. Nu cred. Bă, fucking. Nu se apață. Asta e și cu atâta serii, cu seria asta. Nu mai pot să mai cumpăr tractor. Trebuie să-mi cumpăr tractor. Ok, nu încep de atâția bani. Dar nu am dat save. Tweet. Dar nu cred că s-a salvat. Please, nu s-a salvat. De nu s-a salvat. Uai, nu-i gata nici cu seria. Shame. Tot că și activ. Cumpărăm asta. Vingem. Vingem. Vingem în urca la școală. Stop, hai mai avem ceva să iau tractorul ăla de la 105. Asta trebuie să mai cumpăr. Asta e la schimbare. Nu am bani în tractor. Tuc. Stai. Nu la asta. Repede mă duc așa. Că mi se pare așa. Hai bă, dar remorcoare nu. Că nu dau să-i, chiar dacă am remorcă. Dacă nu dau, nu așa cu seria asta cu care am rămas și... Deci n-am cumpărat remorcă. Rămânem cu seria aia. Puțină. Șmecherie. Gata. Am rămas cu seria asta. Mai facem... Să dau niște benzină. Mă duc să văd dacă
și a scos mai singură. Devo salvare. Dai che tempura per episodio sta nascendo. Mi porto da uno sposto. Pregătesc combinațiile. Ok. Să pregătesc aici. Să pregătesc curăul. Adică nu pregătesc curăul. De le-aș avea iar este încă o dată full. Ce-aș vrea? M-am jucat și cu Ionuț ăsta de el. Nu se prea știe juca cu mama asta. Nu se jucă foarte multe cu viața. Da, aproape. Ăsta o seară și pe seară. Uite. Și dacă vreți, astăzi mâine cred că o să apară un video de ruși. Dacă o să dați like și să vă abonați la videoclipul ăsta că nu posta înainte. Dați și mai am pe ce să fac. Cred că o să închid aici videoclip. Atât o să place videoclip. Nu uitați de like, share și subscribe. Eu am fost Daru și v-am lăsat. Ok. Nu a făcut buton, nu a făcut buton. Pa, pa.